Prințesa din Strehan. Trebuie să facem o melodie să zicem cu prințesa din Strehan. Face aura pentru toți, Cristina Elena. Aia. Ce să fac pentru toți? Așa, uite și pe a mea aici, Elena. Să rămână, Elena. Ce să fac, Cristina, pentru toți? Dar care Cristina ești? Cristina e Nache? Cristina, să arzi în foc și să faci infart tu. Până mâine dimineață să faci infart. Te pup, Tupac! Să te sărăcească Dumnezeu, Cristina. Să arzi în foc. Și direct infart. Mâine să fii pe lumea elaltă. Cum să nu? De ce nu? La toată lumea. Ce să fac, Aura? Mâncare, mâncare. Oana, mâine la 9:40 ce să fac, zice? Care că tu nu mai ajungi 9:40, Cristina. Tu la ora 8 ești muli pe lumea Colaver. Mersi mult de tot. Te dorea Cristina de soț, moare de dragi că te-a furat aura. Daniela, să rămână, mersi. Păi da, haideți să vă spun la ce ne folosește nouă TikTok-ul. În primul rând, vă uitați voi la noi. Noi amândoi suntem persoane publice, fiecare cu domeniul lui. Mai nou, de fapt nu e mai nou, e înaintea mea, în showbiz. Aoleu, iar te băga cu țigare. Nu am băgat. Nu știu ce au făcut. Tu ești înaintea mea în showbiz și în muzică. Înainte de a fi eu. Da, adevărat. Deci, amândoi avem aceeași pasiune, muzica. Lui îi place să fie acolo. Mie îmi place să o cânt. Da, băi, prieteni, dacă căutați și voi pe YouTube Aura B, să vedeți și voi, Aura B are. Și nu când să vedeți ce muzică are. Nu când de ieri, nu când de și azi. Să vedeți ce cântă. Mai sunt tu, Galbi. Nu, Boran. Ca tarte mai avem numai Galbi, mă, n-ai canci. Că ai puriță, că ai patroană. Să lacă butoi. Nici nu trebuie să știe. Știu eu și pentru el. Și voi vorbiți de muzică. Băi, eu nu chiar vorbim de muzică, frate. Noi chiar ne pricepem la muzică, să știi și tu. Când vin acasă, uite, warning, dar de la ce? Că de la ce e warning-ul? De la fum. Păi și ce e fum? Că e fum în cameră. Da, dar nu știu ce simte telefonul ăsta fum. Mai stăm puțin și ieșim, că dacă se dă avertisment. Ia auzi, bro. Ce zici? Te pricep rău la muzică. Te pup, George. Pup-o pe Iuliana din partea mea. Mulți lăutari, da, au crescut cu Leo. Adevărat, pe mulți i-a creat. Pe mulți i-a ajutat. Uite, îmi stă bine cum stă. Mersi mult. Cine la care a dat-o? Nu știu. Cum nu știi, mă, Aura? Păi dar n-am putut să văd nici eu și dacă mut mâna... Să rămână, mersi pentru pălării. Păi vă spun eu ce legătură are Aura cu Anglia în trecut. Am stat foarte mulți ani acolo. Baco Unicato. Acolo mi-am făcut și școala, o facultate. Acolo am avut și o mică afacere. Baco Unicato, mersi mult de tot.
De unde ești, Bacu? Ți-am dat follow. Asta e legătura mea cu Anglia. Care știți altceva, vă înșelați. Te salută Gianni. Gianni, te pup. Uite, Ninel Frankfurt. Leule! Ninel, te pup, vă pup pe toți prietenii, mă. Bacu e în America. A, în America, Bacule, te pup. La Elizia acum. Ninel, te pup. Mulțumim tuturor celor care ne susțineți. Sunteți de partea noastră, în primul rând. Vă mulțumim tuturor, prieteni. Și mulțumim, chiar vă mulțumim tuturor care ne urmăriți. Deci, pe bune, noi chiar suntem fericiți, chiar ne iubim. Deci nu știu ce credeți voi sau nu, dar pe bune, poate mă credeți și pe mine că am avut multe femei. Ia vecină de pistol. Bacule, mersi frumos, frate. Mersi, Bacu din America. Ce vreau să vă spun, că noi chiar ne iubim, băi, prieteni. Deci... Mulțumim. Stai, El Morenito. Stai puțin că nu pot să văd până acolo. Imediat. Uite, El Morenito. El Morenito, că a zis nu ai mulțumit pentru pălărie. Îți mulțumim pentru pălărie, El Morenito. Mulțumim. Păi da, dar și cu pălăria n-ai dat-o, tu a dat-o Bac. Ți-am dat și follow back, să știi. Băi, prieteni, vă spuneam, că noi chiar ne iubim. Poate că ziceți de mine nu știu ce și nu știu cum. Nu numai de tine vorbesc urât, și de mine vorbesc urât. Și de Aura. E vorba care este. Ce am fost, fiecare om mai face greșeli în viață. Dar trebuie să-ți găsească și el pe cineva. Acum mi-am găsit-o pe Aura. Ea m-a găsit pe mine. Ce vrei să fac? Problema e că și ea era singură. Eu știu că ea a fost despărțită de băiatul ăsta care a fost cu el până acum, dar nu mai vreau să vorbesc. Și dacă noi ne-am cuplat, adică ne-am combinat și acum... A fost actriță porno. Serios? Nu contează. Arată-mi un film cu mine. Dar nu contează. Pe mine nu mă interesează ce a făcut. Cine a dat pistolul? Ia vezi. N-am văzut. Iar n-ai văzut. Bacule, mersi frumos. Street Lines. Nu știu să pronunț, frate. Am timp. ASP. Street Lines. Mulțumim foarte mult, Street Lines. I-ai dat follow? Nu. Da, îi dau follow back. Gata. Mersi frumos, am stream. Frumos. Cum îl cheamă, pamă, nu știu să citesc, mă, frate. Street Lines. Că nu văd vezi, bine cu ochelarii ăștia. Știu să Da, tu Gianes engleză. Ia, tot el a dat. Tot el a dat, normal. Azi, cum îl cheamă? Street Lines, ASP, Street Lines. Da, i-ai dat follow, da? Da. Ți-am dat follow. Stream, cum te cheamă? Street Lines. M-a făcut urât. Asta e, dacă nu mă vezi tu frumoasă, poate el mă vede foarte frumos. Mulțumim frumos, mulțumim tuturor. Mulțumim tuturor care sunteți de partea noastră. Dar, băi, prieteni, deci chiar vreau să vă spun. Vă ce nu vă convine, spuneți-mi și mie ăștia bârfitorii și ăștia care vorbiți urât. Dar serios vorbesc, dacă Aura e singură, era singură. Deci nu vreau să vă zic aici că are și bani, nu e o fată amărâtă.